Jocul adversarilor din Ucraina l-a surprins pe Marius Ignat, pivotul universității, a mărturisit că oaspeții sunt foarte periculoși la aruncările de la distanță. Practic un joc puțin diferit de ce se joacă la noi în România, dar cred că dacă ne concentrăm bine, nu o să avem surprize. Linia de 9 metri la ei au niște aruncări foarte ciudate, deci aruncă sub mână, neconvențional așa, într-un fel, fără să aibă o pregătire specială, aruncă de unde apucă. Burevețnic a debutat în meciurile oficiale din 2010 cu o victorie. În etapa 16-a Superligii din Ucraina, adversarea studenților a trecut cu scorul de 25-24 de formația Motor Zaporoje și a urcat pe locul 4 în clasament.